Salutare de bine, eu sunt Alin și bine vă regăsesc la un nou episod cu o nouă serie Rally Racer Dirt. Este un joc de drifturi. Uităm, nu știu, uităm și noi aici. Încercăm, dacă nu mergem, intrăm în single player. Cea mai bună parte la acest joc este multiplayer-ul. Ok, și cred că am găsit pe cineva. Da, cred că am găsit pe cineva. Dar nu știu dacă... Ok. Nu știu dacă mă auziți. Asta e, nu-i bai. Și ăsta prea tare. Șmecher jocul, dar nu prea mă pricep eu la drifturi. Avem aici frâna de mână, săgețile, stânga-dreapta, stânga-dreapta, asta e frâna. Oh, cum a trecut ăla. Așa, îl ajungem. Asta frâna de mână și cam asta sunt comenzile. Asta, camera asta de schimbat. Așa, îmi place așa și acolo pauza și alte drăci. Puteam să-l ajung. Este un joc tare. O, ce drift. Fac, îmi trage volanul. Dăm așarier. Dăm una întâia. Am auzit niște zgomete, nu-i bai, cred. Este sora mea. Tata, mama. Fuck! Nu știu jocul din punctul meu de vedere și voi, dacă n-ați văzut episodul anterior cu Straupulu, intrați acolo, votați ce serie vreți voi mai des și să fac. Aveți la dispoziție o săptămână pentru a decide. L-am votat și vedem după o lună, da, după o săptămână. Dar l-am câștigat. Noi suntem mai șmecheri și mai cumoți pentru spatele. Spatele am câștigat. Pe locul 2, total 141. Am să intrăm și în single player. O să mai fac o cursă. Avem 40 de minute la dispoziție pentru a termina lap-ul sau cursa. Cam puțin din punctul meu de vedere, dar trebuie să ajungem acolo. Ajungem. Ok, 56, o curbă periculoasă care am luat-o bine. Curbă periculoasă care am luat-o rău. Ce am făcut, mă? Am și cu noi și jalonul.
Bun, n-ajungem. N-ajungem. Nu mai are rost. Nu e bai. Am primit 1000. Da, intră și noi puțin pe Omegle să vedem dacă există cineva. Nu există, nu e bai. Intră puțin pe Minecraft. Să vedeți și voi ce am mai făcut. Puțin. Da, și-am murit. Ok, am făcut grădina asta, am făcut ferma de porci, am făcut ferma de oi, le-am și vopsit, am făcut ferma de vaci și muncesc la casa aia de acolo. Da, și aceasta mă ce am nimic important, n-am făcut o lopată. O să mergem să nivelăm cu una. Aici, ok, e bine. Să mai așa și în asta. Ok, am fost și am strâns puțin lemn de acolo. Nu m-a întrebat ce cu geamul ăla acolo, nu știu, nici eu. Mi-a venit. Nu mai crește, fiindcă nu mai e ierbă. Dacă le fac schimb asta. Nu le crește. Asta oare să... Ok, luăm. Și luăm de aici. Asta. Cred că o să pun și un texture pack cu block launcher. Da, un texture pack, dacă merge, am mai încercat eu. Să aude un avion afară. Asta o să-l spargem cu mâna de încolo. Până nu ne necăm. Nu putea să... Fă că place mie, nu știu. De voi. De m-a s-a făcut până între timp. Două, de fapt. Ce ați făcut simulat chestii? Ce nu eu n-am dat deocamdată. Vacile le mulțim. Întâi și numărul 1. Ia vină 6. Ia vină și mulțește flexul. Acolo pata capul ăsta. Da, v-am arătat și ce am mai făcut. Au trecut 10 minute. Da, încă puțin și... Nu mai intrăm după el.